Bună, Bianca! La mulți ani! Să fii sănătoasă, fericită, iubită și să ai parte de tot ceea ce-ți dorești. Sau, să zic mai bine, la mulți bani. Aș vrea să rămâi în continuare aceeași fire veselă, îngăduitoare, înțelegătoare și să încerci să ieși din zona de confort de câte ori poți, pentru că ai un potențial pe care probabil tu nu-l vezi în momentul de față, dar sigur o să iasă la lumină pe viitor și abia aștept acest moment. Îți doresc încă o dată la mulți ani și chiar îmi doresc ca tot ceea ce îți propui să și realizezi. Te pup și o zi frumoasă în continuare! La mulți ani fericiți, Bianca, să ai parte de tot ce-ți dorești și mult succes la debate! La mulți ani, Bianca, multă sănătate și tot ce-ți dorești să-ți se întâmple. Bianca, mă bucur că am avut ocazia să te cunosc. Acum, pentru că este ziua ta, vreau să-ți doresc mult noroc. Niciodată să nu pierzi din ambiție și motivație și neapărat ai să ajungi acolo unde îți dorești. Și un sincer și călduros la mulți ani! Ce faceți, mă, prăduitorilor? Ați mâncat și voi ceva azi? Nimic, biscuit și pateu, dracu. Ce dracu să facem? Transmitem aici de pe Dorobanți. Ora exactă. Fiți și fine, ținut de alta, nu stăm noi în chirii, în prostii din astea. Vreau să-i transmit și eu la mulți ani colegii mele, Bianca, să nu mai fie așa prăduitoare pe viitor, toate cele bune, la mai multe penthouse-uri și dacă vă dau capul meu, bea corpurile razne, așa că v-am pupat. Ți-am, Bianca, ești un om frumos și deosebit și sper ca de acum fiecare an pe care îl parcurgi să fie pentru tine depășirea unei noi limite. Să fii fericită!